De aproape 20 de ani, Profi ajută acolo unde este nevoie. Își cunoaște vecinii și nevoile lor și ajută familii marginalizate. Susține oameni ambițioși să atingă performanța. A dotat sute de școli cu laboratoare IT și a dăruit rechizite. A donat bani pentru maternități și spitale. A oferit mii de măști spitalelor și inspectoratelor de poliție și a contribuit masiv pentru achiziționarea de ventilatoare pentru secțiile ATI din toată țara. Dar sprijinul Profi se adresează și unei alte categorii de beneficiari. Animalele. Animals are our smaller brother. We believe helping animals is not just a nice slogan. Din păcate, în România sunt încă multe situații în care acești frați mai mici ai noștri suportă abuzuri. De aceea Profi încearcă să ajute concret în forme diverse. Helping several foundations, supporting the all actions to protect homeless animals in the cities, like dogs, cats or other animals, or also supporting foundations working on feeding and protecting wild animals in Romania. Am ales să ajutăm câinii din niște adăposturi din zona Brașovului, cărora de la magazinele noastre dăm săptămânal cantități de hrană. Ceea ce ne-am propus și am și reușit să facem este ca pentru CAI, pentru o asociație extraordinară, îi ajutăm să-și cumpere un teren unde caii vor avea suficient spațiu să zburde liber și să se hrănească natural. Aici un vis va deveni realitate, cât de curând. Mulțumim din suflet Profi pentru acest ajutor și acest dar neprețuit. Îi ajutăm pe cei care au grijă de aproximativ 100 de uși, ținuți într-o libertate specială, să transporte hrana pe care o au, circa 2 tone de hrană pe zi, de acolo de unde o pregătesc, până la locul unde o primesc uși. Iar pentru asta le donăm un ATV cu remorcă, în așa fel încât acolo, în vârful muntelui, ei se poate să-și ducă misiunea la îndeplinire. Ceea ce facem noi împreună, și doamna, și noi, și alte asociații, pentru că nu suntem singuri. Sunt oameni necunoscuți pe care nu-i felicită nimeni și care în colțul lor, din toate ele, puteau face de ceva pentru animale. Educația este cea mai puternică armă pentru a schimba lumea. Ajutorul pe care îl oferim duce și într-o direcție educativă. Cei de la Milioane de Prieteni au niște cursuri prin care învață elevi de școală să iubească animalele fără să le facă rău. În timp ce asociația Save the Horses, prin programele pe care și le-a propus, va ajuta copiii cu nevoi speciale să găsească o formă de normalitate. I believe personally and also as a responsible for the big business is an element of our mission and our obligation. Woo! Amazing work! I am so happy to hear about the collaboration between AMP and the Profi supermarket chain. Animalele, parte din viața noastră. Personal pot să vă spun că sunt parte din viața mea și a familiei mele. Avem acasă 2 câini, 4 pisici. Profi pur și simplu iubește animalele.
ne prezentăm. Bună dimineața! Bună dimineața! Sunt Cristina Lapis, președinta Asociației Milioane de Prieteni. Și mă bucur să primesc azi în rezervație Gabriel Puslaru, managerul de relații publice al magazinelor Prof. Da, este un moment special împreună cu ursuleții și cu musafirii care avem. Este un loc de vis, de vis pentru urșii care sunt în rezervație și care m-aș fi bucurat foarte mult să fie înapoi în pădure, dar din păcate trăiesc aici și noi trebuie să le oferim toate condițiile necesare cât mai apropiate de mediul lor natural. După părerea mea, nu e păcat că trăiesc aici, este o șansă pentru ei, având în vedere de unde au pornit. Din cuști în care erau închiși, în care nu puteau să zburde, și au ajuns dintr-o dată într-un spațiu unde sunt bine hrăniți, bine îngrijiți, au o libertate relativă, dar un spațiu în care se pot desfășura, părerea mea este că este șansa lor, datorită muncii noastre pe care noi o apreciem. E adevărat, este a doua șansă a lor să fie liberi. Eu cred că noi oamenii ar trebui mai mult ca oricând să reînvățăm să trăim în armonie cu natura și asta vrem noi să le arătăm vizitatorilor și mai ales în programul nostru de educație pe care îl facem în școli. Faptul că magazinele Profi se implică într-o problemă socială este un lucru extraordinar și un exemplu că împreună putem câștiga, împreună putem câștiga și putem da un exemplu ca și alți oameni, alte societăți, alte asociații împreună să facă ceva pentru comunitatea în care sunt. Iată, magazinele Profi ne-au propus un ajutor și este un ajutor important pentru că sunt din ce în ce mai mulți urși în sanctuar. Și datorită faptului că sunt condiții meteorologice uneori grele, aveam nevoie de un ATV pentru a duce mâncare ursuleților. Este cu adevărat un ajutor util și mulțumim din suflet magazinelor Profi și sperăm într-un parteneriat lung în cadrul educației în comunitatea în care trăim împreună. Desigur. Ajutorul pe care îl oferim acestei asociații, altor asociații, nu se limitează doar la animale. Am finanțat prepararea unor spitale, am ajutat școli cu obținerea de laptopuri. Zona în care, de social în care ne implicăm este foarte largă. Dar în momentul ăsta ne bucurăm să fim aici, alături de dumneavoastră, să dăm ajutor exact acolo unde este nevoie. Am înțeles că până în acest moment aveți cea mai mare nevoie, să puteți transporta aceste 2 tone de hrană zilnică mai ușor și vara și iarna în locurile îndepărtate ale acestor 96 de hectare pe care le reprezintă rezervația dumneavoastră. Dați-mi voie să vă ofer cheia acestui ATV în așa fel încât din acest moment oficial să vă aparțină și să vă ajute să duceți mai departe gesturi extraordinare pe care le-ați început. În numele tuturor animalelor salvate de Asociația Milioane de Prieteni, vă mulțumim și sper ca parteneriatul nostru să continue ani lungi de acum înainte. Ceea ce ne dorim și noi. Florin! Iată ce avem acum cu ce să ducem mâncare la ursuleți. Vă mulțumim frumos pentru aport. Este de mare folos și ajutor. Ursulețul o să vă fie recunoscător. Vă mulțumim frumos și sperăm într-o colaborare de lungă durată. Mulțumim încă o dată. Care frumos! E minunat! Doamne ajută!
rostul nostru pe lume este să facem bine, cât mai mult bine. Inspirăm cât mai mult. Și să inspirăm și pe alții. Exemplele bune sunt foarte bine. Sunt. Da, da, sunt. Foarte mulți kilometri când înconjoară toate țarcurile și ATV-ul ușurează. Trecutul lor este asemănător. Au crescut pe lângă restaurante, provenind din circuri, au trăit toți o viață de mizerie. Închiși în cuști și condamnați fără vină, prost hrăniți, de cele mai multe ori lăsați să lâncezească fără nicio ocupație, uitați în plină căldură, pe betonul mereu umed, stropiți cu furtunul vara pentru amuzamentul clienților, aceasta a fost viața mai tuturor urșilor captivi din România. Tradiție, ignoranță, cruzime sau toate la un loc. Cristi și Lidia sunt primii mei prieteni urși, lor și Maiei. Le-am promis că într-o zi vor fi din nou liberi. Din păcate pentru Maia a fost prea târziu. A murit în brațele mele, s-a automutilat și tot efortul nostru pentru a o salva a fost zadarnic. Ei îi este dedicat acest film. Câte suferințe și privațiuni a trebuit să îndure Mura ca să ajungă o paiață de circ? Cine poate considera educativ să vezi un animal sălbatic îmbrăcat ridicol și obligat să asculte de biciul dresorului? La vârsta de 5 ani, Mura a refuzat să intre în arenă. Și în acel moment, viața ei s-a schimbat. La prima noastră întâlnire, m-am apropiat de cușcă și i-am întins o bomboană. I-am văzut ochii triști și i-am promis că nimeni nu va mai râde de ea și nu va mai fi obligată să facă pe clofnul sau să meargă pe bicicletă pentru o bucată de pâine. Dar câți alți urși își sfârșesc viața în cuști mizere, uitați până și de îngrijitorul care le mai aducea din când în când un rest de mâncare. Și cele două ursulice pe care le răsfățăm noi acum ar fi avut aceeași soartă. În loc să învețe cum să înfrunte pădurea, se apropie de om fără să știe că acesta este cel mai mare predator al lor. Peste 6 luni ar fi urmat cușca și orizontul plin de gratii ce li se oferă căscat, gata să le înghită ca și pe celelalte animale prizoniere. Au fost confiscate cu sprijinul Gărzii Naționale de Mediu, împreună cu un alt urs prizonier mai vechi al acestui sordid zoo. Singurul spectacol care merită să fie admirat este miracolul naturii, al animalelor care trăiesc în libertate, în mediul lor natural, urmându-și legile ancestrale neschimbate și instinctele. Pentru urși ca ei și alții care sunt încă în condiții asemănătoare, în august 2005
Asociația Milioane de Prieteni, Orașul Zărnești și Societatea Mondială de Protecție a Animalelor au devenit parteneri într-un proiect generos intitulat Libertate pentru Urși. Mulți au avut nevoie de luni ca să se elibereze din cușca lor virtuală și să asculte chemarea pădurii. Am suferit cu ei, am plâns lângă ei și am înțeles atunci că singura speranță ca alte animale sălbatice să nu mai trăiască calvarul captivității este educația tinerei generații, care dorește să trăiască în armonie cu natura. Mii de copii vizitează în fiecare an rezervația. Vin la întâlnirea cu urșii, plecând cu lacrimi de bucurie și lăsându-ne mesaje de speranță pentru viitor. Vedete celebre au susținut asociația în acest efort. Pierre Brice, Natalie Imbruglia, Peter Maffay, Alessia Dixon, Jacqueline Bisset, Rachel Kedi, Leona Louise, Alain Delon, Evana Lynch, Brigitte Bardot, Geraldine James, Jacques Perrin, Peter Egan. Și când primul nostru urs, salvat, s-a reîntors în pădurea pe care poate n-a văzut-o niciodată, am încercat teama că nu va ști ce să facă cu libertatea lui. Dar natura își reintră în drepturi. Datorită rezervației de la Zărnești, urșii vor avea de acum încolo o oază de liniște și pace să-și petreacă restul vieții în mediul lor natural, departe de reflectoare și cuști mizere. Ne rămâne să sperăm că vor uita suferințele pe care noi oamenii le-am provocat și mai ales că ne vor putea ierta. Dacă vă plac urșii noștri, nu-i hrăniți pe la gunoaie sau pe marginea drumului. Ei n-au nevoie de dragostea egoistă a omului. Ei au nevoie doar de libertate. Protejați-i ca să trăiască liberi.